Luna, te mănâncă pisica? Pisi, ți-i foame de vrei să o mănânci pe Luna? Hai, Luna! Hai, pisică! Hai la pisică! Hai la pisică! Ți-e frică, Luna? La pisică! Pisi! Mau! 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 Pisi! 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 Cât ești de frumoasă, poate ești de nebună, pisică. Pisi! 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 Luna, te mănâncă pisica asta. Te mănâncă pisica. Înainte să scot telefonul, a mers puțin și pisica a venit după noi. Să vedem dacă mai vine. Da, vine. Uitați-o. Așa ceva. Bă, Pisi, tu te tragi în familia lui Spider-Man. Deci tu ești așa curajoasă. Nu vezi cât e cuțul ăsta. Dacă se pune dată pe tine, te mâncă cu fulgi. Fă mâțul. Am și curaj are pisica asta. Așa ceva. Nu mai văzut așa pisică curajoasă.